Salut! Astăzi sunt nevoită, într-un binele societății, să vorbesc despre bărbații în colanți. Oh my god! Vom analiza două categorii. 1. Bărbații care aleargă în colanți și 2. Bărbații care umblă pe la evenimente în pantaloni colanți. Straniu, dar da, încă vedem prin parcuri bărbați care aleargă în colanți. Dacă nu sunteți balerini sau cicliști în Turul Franței, atunci peste colanți se vor pune numai decât șorți. Pentru binele dumneavoastră, dar și pentru binele celor din jur. Din a doua categorie fac parte bărbații care poartă pantaloni mult prea mulați pentru formele pe care le dețin. Gândiți-vă ce ar fi în sufletul strămoșilor voștri care au fost pe la război dacă v-ar vedea îmbrăcați așa. Vin cu o propunere către guvern să introducem legea doar fetițele să poarte colanți.